Vreau să răspund la o întrebare primită astăzi, 22 aprilie, care se referă la multitudinea de flori care stau pe pomii fructiferi. Întrebarea este mai exact așa: se mai poate face tăiere acum în perioada asta în plină floare la pomii care sunt prea plini de floare? Eu voi răspunde la această întrebare, dar până atunci să vedem noi care sunt cauzele care produc această aglomerație de flori. Cauzele pot fi naturale, dar și datorită nouă, pentru că nu am făcut tăierile de fructificare. Adică să rărim ramurile de roz sau să le scurtăm, să le aducem către pom, să împuținăm numărul de buchete de mai la anumite specii, să renunțăm la anumite dimensiuni sau ramificații la măr, de exemplu, sau la prun și așa mai departe. Eu voi vorbi pe fiecare specie în parte ce putem să facem în această situație. Trofim este numele meu și vă mulțumesc pentru că sunteți pe acest canal. Abonamentul este gratuit pentru toată lumea, informațiile sunt gratuite, vă aștept cu drag pe acest canal. Pomii fructiferi ajung în situația în care să facă un volum foarte mare de floare, în primul rând datorită faptului că nu a fructificat în anul anterior. De ce n-a fructificat? Sunt multe cauze. Poate să fie datorită înghețurilor târzii de primăvară, care dă mugure jos florile sau chiar fructele. Și atunci pomul rămâne doar pe vegetație, iar perioada, prima fază a verii, când face inducția antogenă, când se face inducția florală, când mugurii iese din faza de mugure vegetativ și se transferă, își ia caractere de mugure de rod, este foarte, foarte bună perioada asta și atunci, prin acest moment, diferențiază mulți muguri și avem în anul următor foarte multe flori. Deci am spus așa, în primul rând, gerurile târzii de primăvară. Alt factor care poate să influențeze lipsa de fructificare în anul anterior. Tăieri abuzive, tratamente care pot să producă fitotoxicitate și cad florile sau chiar fructele în primă fază. Putem să avem un atac de grindină, un atac de insecte și sunt și mai mulți factori. Secetă puternică, apă foarte multă care la fel produce probleme pomului și poate să avorteze fructele. Deci sunt mai mulți factori care pot contribui la lipsa producției într-un an de zile. Este clar că, așa cum am spus și mai înainte, că în anul următor vom avea o abundență de flori. Ce putem să facem? Dacă nu am făcut tăieri în uscat, fie în toamnă, fie în timpul iernii, fie în primăvară, în funcție de specie, și a rămas cu o încărcătură mare de muguri floriferi, venim acum chiar și în floare să facem această intervenție, să eliminăm o parte din elementele de rod. De ce spun că chiar și în floare? Floarea, ca și organ al pomului, este organul care consumă cea mai multă substanță, și nu nutritivă, substanță elaborată din pom. Deci ea consumă în faza asta, la înflori, consumă cea mai multă substanță elaborată. Diferența între substanța elaborată și cea nutritivă este că substanța elaborată se face pe timpul vegetației cu ajutorul soarelui, prin procesul de fotosinteză, se depozitează în lăstari și în muguri. Și atunci toată substanța asta vine acum să asigure mugurii și florile să meargă până la capăt, să producă fructe. În condițiile în care avem foarte multe fructe, toată substanța asta elaborată se consumă aproape instant. Și ce se întâmplă mai departe? Nu toate florile vor putea să ajungă la maturitate, adică la producție, să facă fructe. Nu toate vor face fructe la fel de mari. Vor avorta pe parcurs, vor avorta de la început fructele și așa mai departe. Dar a consuma substanța elaborată, asta e pericolul. Și atunci ce facem noi? Venim exact în floare, dacă n-am făcut tăierea în uscat, venim exact în floare și eliminăm o parte din elemente de rod. Voi merge, așa cum am spus mai înainte, la majoritatea speciilor. Voi merge la măr, voi merge la păr, voi merge la persic, voi merge la cais și voi merge și la prun, la speciile importante pe care dumneavoastră le aveți în grădină sau în livezi. Acum suntem la măr. Aici este un măr de vară și vedeți, de exemplu, aici, luăm ramura asta, da? Ne apropiem cu camera aici și vedem așa. Avem inflorescență aici, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 inflorescențe. Fiecare inflorescență are 4, 5, chiar 6 flori.
dar majoritatea au 5. 2, 4, 5, 2, 4, majoritatea au 5. Gândiți-vă 5, 5, 5, 5, 5, unde ajungem noi, câte mere avem aici? Avem 4-5 kg de mere pe o rămurică. Să spunem că o să facem rărirea, așa cum am spus eu, rărirea fructelor și o să lăsăm câte un fruct. 1, 2, 3, 4, s-a făcut iar câte am spus eu mai înainte. Foarte multe. Ce facem? Venim și scurtăm această ramură de 2 ani care susține ramuri anuale cu fructe pe ele. Și lăsăm așa, o inflorescență, 2, 3, 4, maxim 5. Și mai scoatem una din ele. Vedeți? Să avem 3 inflorescențe, 4. Să avem 4 mere maxim pe rămurica asta. Așa procedăm în cazul în care avem situația asta, adică un măr de vară care, vreau să fac mențiune aici, la mărul de vară, ramura anuală crește foarte mult, chiar dacă nu fructifică în vârf și avem de-a face cu o zmicea, în anul respectiv nu face fructe, dar generează pe lungimea ei, vedeți, o multitudine de țepușe. O multitudine de țepușe. Ceea ce înseamnă că vom avea o multitudine de elemente de rost și de fructe. Și facem o scurtare, tot așa, vedeți, lăsăm mai puține. Lăsăm mai puține, vom avea garantat fructe de calitate. Dacă nu, vom avea niște fructe, chiar dacă sunt multe, vor fi mici, fără gust, fără sevă, imunitatea pomului scade drastic și o să vedeți dumneavoastră că vorbim la cais acolo sau și la persic, imunitatea asta scăzută brusc poate să ducă la leșinul pomului, chiar la decesul lui. Bun, mergem mai departe acum la altă specie sau nu? Haideți să mergem la Florina, că avem un rând vis-a-vis de mărul de vară. Avem aici Florina, vedeți? El nu se caracterizează ca și un soi care fructifică abundent și trebuie să rărim neapărat fructele la el. Dar uite că sunt situații când fructifică foarte mult, pentru că, uite, în situația noastră de aici, anul trecut a fructificat foarte puțin, pentru că a fost condiții climatice grele, a fost frig în primăvară, ger, n-a fructificat decât el atât, prunul n-a fructificat, nici piesicul, nici caisul, nici cireșul, nici fișul, nimeni. Doar el a fructificat și foarte puțin. Și acum, așa am spus mai înainte, inducția endogenă foarte bună, diferențiere foarte bună și am ajuns la o aglomerație de flori. Și uitați aici, e Florina, da? El are o ramură de rod care pornește de aici de undeva. Asta e de 3 ani. Asta e de 2 ani. Și acum pe cele de 2 ani, vedeți, avem ramuri de rod. Avem așa, aici 1, 2, 3, 4, 5, venim pe ramura stălantă, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mere pe o rămurică, dacă lăsăm în un măr, dar să vedem dacă reușim noi să facem o rărire a merelor. Și nu prea se întâmplă lucrul ăsta. Și atunci mai bine facem acum, eliminăm o parte, scurtăm aceste ramuri de 2 ani lungi, la 2 inflorescențe, lăsăm și aici, eliminăm această bifurcație de ramură de 2 ani și lăsăm ramura de 3 ani cu element de rod aici, unul aici și pe partea asta de 2 ani încă 2 inflorescențe. Deci am eliminat, am lăsat 4 inflorescențe să facă 4 mere. Procedăm ca și în situația precedentă la mărul de vară, așa procedăm și cu restul pomilor fructiferi, mă refer la specia măr. Haideți să mergem acum, de exemplu, mergem la persic. Am ajuns la persic. La persic ce putem face în situația asta? Vedeți, avem ramuri anuale foarte multe, să spunem că nu foarte multe, dar destul de multe și cu o lungime destul de importantă. Vedeți, avem ramuri în partea superioară cel puțin, care depășesc 70 de centimetri, plus anticipați care au flori. Acum, nu o să avem noi aici 1, 2, 3, 4, 5, 20, 50 de piersici. Sau chiar dacă le face, le va avorta sau le va reduce ca și dimensiune. Unele vor fi mari, altele vor rămâne mici, se vor ține acolo, vor consuma sevă, va obosi pomul, îl va duce până la debilitate. Și atunci ce facem în situația asta? Foarte frumos lăsăm flori mai importante la partea de mijloc, da? Eliminăm partea superioară de aici, lăsăm un anticipat către exterior și atât. Aici, vedeți, nu avem anticipați, dar și ramura asta sus de garnisită, o să scurtăm ramura asta, vedeți, de la un mugure vegetativ aici, unde avem noi mugurul ăsta vegetativ, ca să lăsăm vegetație, să avem creșteri vegetative aici, să hrănească restul florilor, vedeți?
La fiecare floare avem și mugure vegetativ care să asigure fotosinteza, să asimileze substanța nutritivă și substanța elaborată ca să ducă la capăt fructele, să le facă frumoase. Așa facem și cu ramura asta, vedeți, are este 80 de centimetri. Deci o scurtăm și pe asta deasupra unor mugure vegetative, da? Așa procedăm la persic. În cazul în care mai avem și salbe, adică niște ramuri scurte pe aici, pe undeva, eu nu le-am aici, acum le-am dat jos, dar dacă avem salbe scurte pe la internodii, pe aici, pe la baza ramurilor principale, le dăm jos și pe acestea, pentru că ele nu produc fructe grozave. De ce facem acest lucru la persic? Este neapărat să știți acest lucru. Persicul depune efort grozav la fructificare, inclusiv la flori. Florile au o substanță mult mai concentrată de substanțe nutritive, dulceață, aromă, și atunci el poate să intre în epuizare, am spus, intră în epuizare, își pierde imunitatea, frunzele încep să îmbolnăvească mai mult decât în normalitate, să spunem așa, iar nefăcând aceste lucruri, la o suprasarcină, el poate să cedeze. În primul rând, se ofilește, după care poate să moară, nu moare imediat. Moare când îi mai vine încă un factor negativ, adică fie că vine un stres hidric, nu are apă, fie că vine un stres termic și cu călduri foarte mari, și atunci prima suferință îi mai vine încă una, cedează și moare cu fructele pe el. Asta se întâmplă și la persic, dar mai ales la cais. Mergem acum la cais. Și iată-ne acum la cais. Eu la caisul ăsta am făcut o tăiere odată la 3 ani. Adică facem o tăiere în ramuri de 3 ani, lăsăm alte ramuri să crească, să ramifice, să fructifice, încă o dată și după 3 ani jos și lăsăm alte ramuri mai tinere. Bun. Și acum să vedem ce se întâmplă cu o ramură care fructifică, a scăpat de ger sau de monilioză și a început să fructifice. Eu o să iau o ramură în mână ca să arăt mai exact sau să o aplec. Vedeți aici, are elemente de rod, de caise, de la bază mai puține, da? Și în continuare încoace avem caise, deja a ieșit din floare. Când pistilul este clar, petalele sunt căzute, înseamnă că avem fructe. Și venim încoace în continuare, vedeți, pe toată lungimea are 1,5 m, din ce în ce e mai aglomerat în partea superioară. Acum vă spun un lucru. E bine să lăsăm caisul netăiat în ceea ce privește scurtarea ramurilor, dar facem rărirea ramurilor și lăsăm ramurile întregi. De ce? Vedeți dumneavoastră, dacă vine în prima fază bruma, mor primii de flori, care sunt care? Sunt cele care de la bază și el înflorește în continuare până în vârf. Iată, aici avem deja caise, iar aici avem floare. Dar aceste flori vor face și ele caise. Sunt foarte multe în partea superioară și vor rămâne mici, fără gust, fără aromă, fără nimic. Se vor îmbolnăvi primele. Și atunci ce facem noi? Venim și scurtăm ramura undeva să rămână partea de mijloc unde avem cele mai frumoase caise. În faza asta în care a trecut pericolul de brume, de îngheț. Scurtăm, dăm jos și rămâne ramura asta să fructifice atât cât poate să ducă, adică un număr de caise pe care le poate duce. Iată, mai luăm un exemplu aici, vedeți, are 1 metru, care e 2 metri de fapt, nu 1 metru. Și a uitat și aglomerații în partea asta de aici, vedeți? Ia uitați și aglomerația este aici, spre deosebire de partea rămasă. Nu vreau mai mult decât 1 kg de caise pe ramura asta, nu mai mult. Și atunci ce facem? Scurtăm și eliminăm partea asta de aici, care cu siguranță nu va face fructe de calitate. Nu o să aplec fiecare ramură, dar voi veni cu o foarfecă lungă și scurtez fiecare ramură în parte, dacă voi avea timp. Dacă nu voi avea timp, se va întâmpla exact ce v-am spus înainte, vor rămâne fructe fără calitate. Mergem mai departe acum la prun. Mergem la prun și ne întoarcem la cireș imediat cu explicațiile. Aici avem un rând de cireș care este alăturat prunilor. De fapt, aici avem o livadă de prun și marginea este marcată cu cireș. Am ajuns la prun. Vedeți că aici noi am făcut scurtări în ramuri anuale ca să reducem în uscat, am făcut aceste scurtări, ca să reducem numărul de flori. Dar totuși au rămas, uitați cum e aici, da?
Avem ramificații aici, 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 aici. Dacă lăsăm toată asta în cărcătura asta, vom avea aici cel puțin 2 kg de prune. Nu le va face pe toate de calitate. Nu vor fi bune nici de piață, așa cum urmează să le valorificăm noi, și nici pentru industrie, adică să facem compoturi, nici pentru țui, că măcar nu sunt buni, pentru că nu au dulceață, nu au aromă. Și atunci ce facem? Reducem, vedeți? Reducem așa de aici, să rămână mai puține ramificații, cu mai puține prune, dar mari și frumoase. Așa facem la toți prunii. Haideți să vedem ce facem la cireș. La cireș avem următoarea situație. În momentul în care el nu a trecut prin tăieri de fructificare, adică scurtarea ramurilor anuale, în fiecare an, el începe să-și regleze singur ramificațiile, face ramificații scurte cu buchete de mai în vârful ramurilor anuale, iar creșterile anuale următoare vor fi mici de 2 până la 2-3 cm și am stricat pomul. Cum ar trebui să arate el? Așa, vedeți? Adică am scurtat ramura asta de aici acum 2 ani, a pornit ramuri anuale aici, 1, 2, 3, au făcut flori la bază, cum e normal la cireș, și câteva buchete de mai foarte mici până în partea superioară. Iar din vârf emite alți răstari anul acesta, care să facă ce? Să facă exact ca mama lor. Dacă n-am făcut aceste scurtări, apar aceste aglomerații, de exemplu aici, vedeți? N-a fost făcută scurtări în ramura asta, acum 2 ani. Am lăsat-o să crească cum a vrut ea. A crescut ramura asta, a generat alte ramuri și la rândul ei alte ramuri. Ce a făcut? A făcut în vârf o aglomerație de cireșe. Are în jur de 40-50 de cireșe, fiecare buchet dintre ăsta seamănă mai mult cu florile alea buldenești. Ce facem în situația asta? Eliminăm măcar una dintre ele, cu toate că fructele de pe această aglomerație nu vor fi de calitate. Asta este o pierdere de la bun început. Calitatea o găsim aici, vedeți? Unde avem buchete de mai mici și pe o lungime mai mare. Dar vedeți și aici, nu s-a făcut o scurtare a acestei ramuri și ce a făcut ramura respectivă. De-aia insistam eu la tăierea cireșului, că se face în muscat. Se face scurtarea ramurilor anuale. N-am scurtat-o, ea a crescut la 50 de centimetri, a generat pe toată lungimea buchetei de mai și s-a terminat cu încă o serie de buchete de mai în vârf. Ia să vă arăt eu la cameră. Ia uitați câte buchete de mai a făcut în vârf aici și ce aglomerații de cireșe. Deci asta este o mare greșeală, aici vor fi fructe de proastă calitate și pline de boală. Face și scurtări aici în ramura asta, care n-am făcut-o când trebuia. Mai urmărim așa, aici avem, la fel, vedeți, avem buchet de mai aici, vedeți, buchet de mai, unul care n-a florit și unul și mai multe grămadă în vârf, le scoatem pe acestea din vârf. Unde nu avem decât o situație simplă, cum e aici, mai bine lăsăm doar un buchet de mai, scoatem pe ăsta de aici, avem foarte multe flori. Altă situație, venim aici, vedeți, tot așa, n-a fost scurtată ramura asta. A generat buchet de mai și în vârf iar o serie, o aglomerație de buchete de mai. Vom avea multe cireșe de aruncat de aici dacă nu facem acum această eliminare. Uitați, o ramură bună aici, n-a fost scurtată, s-a umplut cu buchete de mai, bineînțeles, și nu o să genereze aici o altă ramură pentru anul următor, a creat un buchet de mai. Asta este greșeala atunci când nu se fac scurtările în ramuri anuale. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru răbdare. Vă mulțumesc pentru like-uri, pentru distribuiri și nu în ultimul rând pentru donațiile pe care le faceți dumneavoastră. Cât de mici, știți cum este, mai multe puncte de susținere mici face mai mult decât o susținere mare dintr-o singură parte. La revedere și succes pe toată linia!